dragostea ta, marginea dorilor și credincioșilor întărire, unule de oameni iubitorule, sfintește, Fane, voievod, roagă-te pentru noi, arma dreptei credințe, ai mântuit Ștefane, scutul și tăria Moldovei, izbăvind pe norodul tău, ci și acum fericite, din tot necazul și boala, izbăvește-ne de grab cu mijlocirea ta. Sfinte Ștefane, voievod, roagă-te pentru noi, valurile credințe, pe robii tăi punuia, și a necredinței furtună, ne presoară cu vicleșug, ci aducând înainte și mijlocind înțelepte, la credința lui Hristos, grabnic întoarce-ne. Sfinte Ștefane, voievod, roagă-te pentru noi, izbăvire și sprijin, cu adevărat Ștefane, nouă ai fost dat, voievode, celor care te lăudăm, căci cu acum și putere, precum de mult împăratul Constantin ai biruit ceata păgânilor. Ca Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi, rugătoare fierbinte către Hristos Fiul tău, robii tăi neștiind prea curată, Născătoare de acum mijlocește, încrednicindu-te, Maică, par în mine încetat căile Domnului. Primite pe Dumnezeu întăritule voievode, robilor tăi învârtoșarea din suflet alungându-mi, caută cu milostivire de Dumnezeu Născătoare prea lăudată, spre necazul meu cel cumplit al Duhului și din necădurerea sufletului. Rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește. Doamne, miluiește. Doamne, ne rugăm pentru un alt preasfințitul arhiepiscopul nostru Pimen, pentru sănătatea și mântuirea lui. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ne rugăm pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru cârmuitorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru iubitoarea de Hristos oaste,
pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru Părintele nostru Stareț, Arhimandritul Melchisedec, dinpreună cu toți părinții, frații, ostenitorii, binefăcătorii și închinătorii Sfintei Mănăstirii acesteia, pentru sănătatea, ajutorul și mântuirea lor. Doamne! Pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.